Mamă, ce frumos! Mamă, ce frumos! Dacă n-ar fi geamul ăsta, n-aș avea curaj. Uitați, o place pe doamna. Prieteni, am venit la grădina zoologică din Barcelona și uitați ce se află afară. Un păun. O fi ieșit de după garde undeva, nu știu. Uitați, uitați. Mă apropii mai încet de el. Mamă, uitați ce frumos! Mă, de unde ai venit, mă, rătăcitule, mă? Așa, dă-ne cu coada peste nas, că te deranjăm. De unde ai scăpat, mă? Haide să nu mai traumatizăm. Prieteni, uitați o suricată. Uitați, se uită la pasărea aceea de pe gard. Uitați ce atentă e. Ah, gata, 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 a tras atenția. A intrat în starea ei de gardă, de veghe. Dar vedeți, ele își fac așa cuiburi, le place să stea ascunse prin pământ, prin nisip. Foarte interesant. Avem o zebră prăfuită. Uitați că vine, vai ce frumoasă e. Ce rumegă e acolo, mă. E plictisită puțin. Oare e singurică aici? Singură pare în tot țarcul ăsta mare. Ești fără pereche, mă. Uitați, prieteni, cum le place să stea pe pietre. Foarte drăguț habitat le-au făcut aici, adică e și curat și, na, și verdeață și estetic arată super, super bine. Au și acolo țarc în interior, probabil dacă au nevoie de intimitate, de întuneric, de așa, intră acolo în peștera lor. Uitați, prieteni, am crezut că acest poduleț o să ne asigure accesul, să fim mai aproape, dar uitați, Gnu! Gnu se ridică la cameră și ne salută. Hello! Hello! Hola! Hello! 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 Da, i-am atras un picuț atenția. Măcar s-a ridicat să ne salute, măi, ce politicos! Foarte politicos acest Gnu. Bun, și ne luăm rămas bun. Bye bye, adios. Uitați cum se întinde, da. Are și el tabieturile lui. E frumos că are suprafață mare. Nu e undeva închis să fie așa o tristețe apăsătoare pe capul lui. Dar vedeți că mai e încă unul sus pe piatră. Nu știu dacă se vede pe obiectiv. Dar mai e încă unul acolo. Vedeți? Sunt doi la număr. Uitați, prieteni, ce perspectivă avem. Mamă, ca în savană. Oare au ceva în apă, ceva peștișor, ceva culeg ele pe acolo, ceva alge, ceva... Vedeți, prieteni, avem un fundal foarte cosmopolit, nu? Și totuși flamingo în față. Deci... Și avem o girăfuță. Aici sunt mai aproape de noi. Mamă, uitați că au mai ieșit două la număr. Mamă, 5 girafe avem. Vai, ce frumoase. Ce mers grațios au ele. Mamă. Ce mănâncă? Dar la ce se uită în sus? Se uită el la ceva. Mamă, uitați aici și pe prietenii lui. Uitați ce supărată e maimuțica aia. E supărată. Îi trimit un pupic.
Haideți să vedem maimuța și așa, fără geamuri, că, uitați, avem posibilitatea să vedem și așa. Până acum le-am văzut doar în spatele vitrinei. Alo! Alo! Mamă, nu le putem atrage atenția cu nimic. Uitați! Un crocobalaur! Este un crocodil mai micuț. Cam să zic, are așa vreo 2 metri lungime. 2 și un picuț. Uitați ce bine stă camuflat el în apă. Dacă nu ești atent, poți să treci pe lângă el și să nici nu-l observi. Foarte drăguț. Și aici au creat un habitat remarcabil. Păi ăștia cred că sunt cei mai răsfățați crocodili. Au și mâncare la discreție, și temperatură optimă și, hai de capul meu, crocodil să fie aici în Barcelona, că-ți merge bine. Aici avem și niște lei de mare somnoroși. Să nu-i trezim. Uitați-vă cum dorm aici ei, aici, liniștiți, nu-i deranjează nimeni. Nimeni în lume. Haideți la pinguinaș, haideți să vedem. Sunt cam amărâți răcuții. Și puțin, doar voi ați mai rămas. Din câți ați fost, parcă știu eu, prieteni, câți au fost. Nu, așa îmi place mie să sunt drăgălaș și nu știu cum să-i răsfăț și cum să mă răsfăț așa cum aș pe mine că-i văd. Și îmi place mie să creez așa o poveste. Măi, sărăcuților, măi! Uitați cum țopă ei de pe o piatră pe alta. Așa, 1, 2, și 3. Măi, ca niște bebeluși. Când eram mică vroiam un pui de urs, măi. Așa credeam eu atunci că pot să am un pui de urs și ziceam lui mama, vreau un pui de urs, nu câine, pui de urs. Uitați ce frumos e, cum stă el acolo liniștit. Dar i-a atras atenția ceva în zbor, cred că ceva păsări, ceva sunete, că nici de cum nu are privirea țintită înspre noi. Și își mișcă nasul, cred că simte ceva. Da, mă, da! Alo, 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 am văzut un urs maro. Un hipopotam plutitor, Doamne, ce drăguț, e aproape că era să trec pe lângă el și să nici nu-l văd. Am crezut că e piscina goală aici. Uitați-l cum se deplasează așa încet, ca o balenă. Și încă o respirație puternică cu plămâni de hipopotam. Și gata, ne-am dus. Gata, putem să ne luăm rămas bun fericiți. Mulțumim, mulțumim. Se uită și la copii, mamă, ce interesant. Ce chef de joacă are, nu? Frumos.
Hm.